Salut și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Acesta se numește Roblox și suntem alături de vărul meu Mario. Salutare! Și ne vom juca Piggy, un joc de pe Roblox. Și trebuie să e ca și Granny, numai că poți să fii și tu Granny. Și uite acolo pe Piggy. Are și un skin. Scapă de Piggy! Dacă o păcălesc. Am păcălit-o. Hai să plecăm de aici. Că nu prea vreau să stau în preajma lui Piggy. Oh, vine după noi. Hai, Mr. Potato. Fugi. Cred că pe aici trebuie să mergem noi. Da, ca să scăpăm de Piggy. Ce loc interesant. Nu, Mario? E foarte interesant. Eu nici nu prea joc Roblox, de-aia zic că e interesant, că altfel nu prea. Da. El nu are cont de Roblox, ăsta este contul meu. Și sper să vă placă. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să lăsați și un like. Și să vă abonați la canal. Mai e cineva aici, văd. Am dat o tură, văd că nu prea e nimic interesant pe aici. De găsit. Wow! Aoleu, uite pe Piggy. Nu! M-a prins! Acum trebuie să stăm pe spectate pe ceilalți playeri. Mai e băiatul ăsta. Băiatul ăsta. Sau poate să fie și fata. Ăsta e Uitați-o Piggy. pe Piggy. Și fata asta. A, și mai e și fata asta. Super. Și ăștia. Sunt toți. A murit băiatul ăsta. Cum poți să mergi așa? Cartoful ăla e destul de enervant pe harta asta. Băiatule, hai, scapă. Scapă pentru noi toți cei care au murit. Am scăpat. Mă pune capcane, domnișoara Piggy. Nu, mai omorât pe cineva. Din păcate. Ce sară ăștia peste capcane. A, vine. A, e pe harta asta, e Mr. Potato. Te urmărește, e de-a lui Piggy. Hai că a scăpat băiatul ăsta. E Piggy și fata aia. Decât ăștia doi mai sunt. Și cu Piggy. Și cu Mr. Potato. Ce are fata asta în mână? Ceva poză. Aaaa. Mai e fata asta care a intrat, cred că acum. A, și fata asta. Wow, ce era aia? Ați văzut și voi? A apărut ceva acolo, ca un câine. Uite, acum a apărut un iepuraș.
Uite, tot apare ceva. A, s-a prins capcană fata asta. A prins Mr. Potato. Și game over. Din păcate... Hai să mai dăm un meci. Și poate ne dă chiar și pe noi, Piggy. Și așa, acum trebuie să votăm harta. Eu am votat pe house. Nu pe carnaval. House. Ok. Am votat pe house. Votează pe infection ăștia. Pe modul infection, dacă te prinde Piggy, te transformi și într-un Piggy. Da, am votat infection. Mie mi se pare interesant infection. Și nu suntem noi Piggy. Ce nume ciudat. Ce nume mare are fata aia de Piggy acum. Și minigame-ul ăsta are într-un fel și poveste. Trebuie să joci toate hărțile la rând ca să înțelegi și povestea. Asta e prima hartă. Hai să vedem dacă reușim să scăpăm. Am găsit și noi primul nostru item. Mai ia-l. L-am luat. Ok. Asta chiar e casa lui Granny. Și spawna Piggy. De asta am fugit. Hai să găsim lacătul roșu! M-am făcut și eu Piggy. Dar ce repede mor. Gata, deja s-a terminat. Ăla a căzut în cer. Fata aia, Maria, Magda, aia a fost Piggy. Are un nume foarte lung. Să vedem dacă ne dă pe noi Piggy tura asta. Și după vom încheia acest episod. Putem bine pe house. Cea mai, să zic, tare hartă. Și mai ușoară. Și pentru Piggy și pentru oameni, să zic așa. Din nou house. Hai să votăm pe traitor. În modul traitor, cineva este tot așa ca Piggy, poate să pună capcane, dar arată ca caracterul lui obișnuit. Scuze că am făcut o cacofonie din nou. Și hai să începem, să vedem dacă noi suntem trădătorul. Nu suntem noi, se pare că. Și mai e și un Piggy bot în afară de traitor. Ăsta cred că e traitorul. Pentru că mergem cam repede. Mai e și bot după noi, care se spawnează acolo. Da-mi un truc ca să păcălesc botul. A prins deja pe cineva.
Unde Piggy aici? Nu o văd. E la parter, Piggy. Da. Se duce la subsol. Dacă o să cazi de aici, o să mori. Deci cum te omoară Piggy. Ce face doamna Piggy acolo? Nu știi să urci pe scări? A, ăsta era trădătorul. Traitorul. M-a omorât. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți episoade cu Roblox, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal. Pa, pa!